De zile mari în platoul pe care l-a incendiat cu farmecul ei, după un an și jumătate de absență din rolul de asistentă păcătoasă, Cruduța și-a dat pe spate fanii aseară, când nu doar că și-au înduit formele, ci i-a dat lovitura de grație lui Nilă. Între ochii 100 de puncte. 4. De data asta, Cruduța a dat Nilă fără milă. Daniela s-a întors plină de viață, dar și plină de săgeți. Într-o rochie turcoaz, strânsă pe corp și extrem de scurtă, Cruduța a făcut spectacol de îndată ce a pășit înapoi în familia păcătoșilor. Am lipsit puțin, dar... Chiar dacă a fost provocatoare, nu a scăpat nici ea de marea provocare. Un joc în care să-i trimită săgeți lui Nilă. Cruduță, ia uite ce ai acolo, mă. Ce? Te pricep la dart? Ce? La ce? La dart. A, da, cum să nu? Da? Dart ceva de băut, da. Domnul Dan, că aveam început. Hai! Da. Nu se pune ta, să dai dart. Dă-i dănuța. Mai departe, nimic. Nu contează, dă-i de aproape, mă, lasă să nimerească, dă-i acolo. Dă-i cu piciorul, Danielo. Mai păcătoasă și mai arsegoasă, Cruduța nu l-a iertat deloc pe Nilă. Mai dați de aici, dați-mi toate, asta e.